să nu mă înțeleg. Și? Așa. Eu numai acasă am Văd că e fix ca nou că acum l-am dat. Da, eu îl păstez, mă duc acum azi, fiindcă mai am o leacă de bani, am primit pensia și să-mi cumpăr un ciolaș să-l păstrez. Eu ce v-am dat și cicolul, mi se pare că, da? Nu. Nu, v-am dat doar blocul și telefonul. Și este ea. Asta e cicolul, da. Dar eu vreau de și să nu... Care cărțulii, de ce e care să, am înțeles. Să nu... Uitați-vă, eu vă dau bani pentru cărțulii, țineți. Ui, bă, da, prost. Nu trebuie, vă rog frumos. Eu mi-ați vă spun sănătate și o zi frumoasă. Și atunci n-am putut veni, că medicul meu, când am fost la control, apoi o avut operație și am ajuns să mă aud țara. Ne ați la mine și ați spus că nu vă țin minte. Și eu așa mai vă țin minte, dar atâta lume ajut. Spun în fiecare zi, păi nu mai țin minte preț. Vă mulțumesc frumos. Donații la oameni, vă puteți cu mașina plină. Da, ne stărim să facem cât mai mult bine. Vă pup din suflet. Nu doar pentru mine și pentru oamenii ăștia, dar și pentru oamenii care mă urmăresc, ca să vadă și să iei exemplu. Și mă bucur foarte tare că asta merge. Este frumos, vă spun Neasa, cum mă spune Neasa? Mărusa. Doamna Mărusa, vă spun sănătate, o zi frumoasă și... Apoi dacă m-ar vedea, iar o mi-ai pățit la noapte când mă filmați. Mă rog, nu mă filmați. Top 5